Bun venit tuturor pe o porțiune inferioară a Dunării care parcurge Ungaria, mai exact la sud de Mohacs. Astăzi mă aflu aici în barcă cu scopul de a vă oferi câteva informații utile cu privire la prinderea avaților. Voi încerca să vă dau sfaturi despre cum să prindem cu succes avatul vara pe temperaturi ridicate. Sper să prindem astăzi câteva exemplare frumoase. Această specie, în Ungaria, se mai numește și somon maghiar și sunt adversari extrem de agili. Astăzi aș vrea să încerc mai multe metode, dar metoda mea principală va fi totuși spinningul și vă invit să rămâneți alături de mine, dragi telespectatori. Sper că vom prinde avați, dar aș vrea să încerc să vă dau și câteva sfaturi cu privire la ce fel de echipament să alegeți la aceste partide, deoarece contează și unealta sau instrumentul cu care vreți să păcăliți avații. Rămâneți alături de mine! Motivul pentru care am ales wobblerul este pentru că am văzut mișcare la suprafața apei. Apa este din ce în ce mai mică spre mal și este plină de vegetație, de locuri unde se pot ascunde peștii și speranța mea este că în acele ascunzișuri vom găsi prădătorii, în principal avații, deși sunt șanse mari să găsim și clean pentru că, slavă Domnului, aici pe Dunărea noastră sunt din ce în ce mai mulți cleni și le plac ascunzișurile de lângă mal. Avatul mic este de obicei atât de agresiv, dar a funcționat ceea ce am spus eu, că ar trebui să încercăm zona malului. Ei bine, nu este chiar atât de mic. A sărit spre mine. De fapt, este un avat de peste 1 kilogram. Dar nu vreau să vorbesc prea mult, doar atât aș mai adăuga că este important să alegeți bine năluca. După acel tril, m-am gândit să-mi încerc norocul mai aproape de mal în apa mică, cu adâncime de 1 metru și de aceea a trebuit să scot din nou micul salmo, care este o nălucă mai ușoară. Am schimbat tactica și am încercat să mă strecor mai aproape de mal. Și, iată, l-am prins pe micul prădător. Aceste cârlige mici se agață foarte bine pe marginea gurii. Poate ar trebui să folosesc un degorjor de această dată, dar dacă îl țin frumos și îl ridic, îl pot elibera fără nicio problemă. E bine să dovedim că ceea ce funcționează în capul nostru și ca sfat ne dă și pește. În același timp, mă bucur că acești avați vor ajunge nevătămați înapoi în apă. Motivul pentru care m-am apropiat atât de mult de tufișuri este că, folosind lansări mai scurte, să am un succes mai mare în păcălirea avaților ascunși în vegetație. Nu mă uit doar la vegetație, la frunze și la copaci, ci și la mișcarea apei. Dacă apar peștișori mici de suprafață, care de multe ori vor atrage prădătorii,
Aceste locuri trebuie abordate încet și lansările să fie doar din încheietură. Este important să ai o lansetă mică, sensibilă, dar în același timp și rezistență la trăsăturile prădătorilor. Dacă lansați doar din încheietura mâinii pentru a prinde avați sau folosiți aruncări scurte, căutând prădătorii, de multe ori veți avea succes. A fost o trăsătură destul de bună. Probabil că este un avat mai bun. Nu spun că e uriaș, dar poți să-ți dai seama de dinamica și greutatea în drill. Nici măcar nu știu dacă am spus, cred că nu încă. Mă uitam la apă îngândurat și am avut mișcare în depărtare și m-am hotărât să încerc o nălucă mai mare de la Wizard. De ceva vreme lansez cu această momeală. Nu am fost atent. Ultima nălucă am pus-o acum 10 minute și se învârtea cu o bătaie frumoasă. Acest avat mai bun l-am prins foarte departe, la vreo 40-50 de metri de mine. Se comportă ciudat pentru un avat, pentru că stă la adâncime, dar nu prea există alți prădători care să vină la suprafața apei în asemenea condiții de soare. Sunt sigur că este un exemplar frumos, dacă nu cumva este un șalău. Mă gândesc totuși să nu cumva să fie altceva, pentru că nu se comportă ca un avat. Dacă tot filmăm, vreau să vă spun acum ceva. Acolo, la o distanță de peste 8 metri, a apărut un șalău de 1 kilogram pe care l-am capturat recuperând năluca la suprafața apei. Acum o țin așa intenționat, pentru că dacă s-ar scutura din greșeală cârligul, nu aș fi trist deloc. Deși ne plac peștii de genul acesta și în bucătărie. Captura asta o voi scoate cu mâna. Acel cârlig nu este atât de periculos în acest moment, dar poate că peștii știu că îmi place să pescuiesc și la șalău. Dar totuși, emisiunea de astăzi ar trebui să fie doar despre pescuitul la avat. O oră, două de când stăm aici, totuși avem niciun șalău. Este adevărat că momeala poate fi lăsată și la adâncime. Da, și dacă tot a venit această captură frumoasă, atunci să vă arăt și năluca care strălucește foarte bine în astfel de zile însorite. Fără condiții meteo extreme, la o adâncime de aproximativ 1 metru, când știm că avații sigur se află în apropiere. Deci, am recuperat la vreun metru adâncime și a avut o trăsătură foarte frumoasă. M-am gândit că este un avat mai mare, dar m-a păcălit și am început să devin suspicios că poate totuși nu e un avat, pentru că nu a vrut să scape dintr-una, ci se zbătea în loc. Pescuitul la avat, desigur, nu se poate face doar din barcă și acum am ajuns pe această piatră din două motive. Unul este pentru că de aici se poate pescui foarte bine la avat și este un loc unde vin adesea, iar celălalt este că de aici pot vorbi mai confortabil, așa cum am promis, despre montură și echipament. Este foarte important să ne simțim confortabil cu ce avem la noi, să ne bucurăm de frumusețea pescuitului, de la trăsătură la drill, pe care acești pești ne-o pot oferi. Deci echipamentul trebuie să fie ales bine, să fie confortabil, adică să se adapteze la acea metodă cu care vrem să pescuim în ziua respectivă. Chiar putem alege mai multe lansete, mulinete, fire de pescuit și m-am gândit că aici pot arăta acest lucru mai ușor decât din barcă. Printre aceste echipamente sunt foarte multe pe care le cunoașteți deja, dar există totuși și noutăți. Eu am participat la dezvoltarea unor produse, dar pe cele mai multe le cunoaștem de foarte mulți ani. Bocor Spin, Bocor Pro Spin și Microjig sunt acum comercializate și fabricate de Wizard și, prin urmare, aș dori să faceți cunoștință cu acest brand pe care vi-l recomand cu mare încredere.
Vă prezint de asemenea acest Wizard Pro Spin în aceleași dimensiuni, cu aceleași greutăți de lansare, iar cel mai important lucru este că este un echipament complet nou, comercializat cu două vârfuri. În mod logic, cele două vârfuri oferă două puteri diferite și pot fi utilizate pentru moduri diferite de spinning. Există de asemenea Bokor Spin, care este o lansetă un pic mai grea și de asemenea disponibilă în 3 dimensiuni, acum comercializată ca Wizard Spin. Poate fi denumită și ca Wizard Bokor Spin, dar cel mai important este că acum pot să le testez cu mare plăcere sub brandul Wizard, la fel ca și acest Micro Jig. Pentru aceste lansete pe care le folosesc foarte des, nu de foarte mult timp, pentru că aceste lansete rebranduite sunt probabil primele exemplare. Pentru ele puteți găsi diferite echipamente cu care se vor potrivi perfect, de la mulinete de 4000 la cele de 2000 în funcție de lanseta pe care o folosiți. Puteți folosi o varietate de mulinete de diferite dimensiuni și performanțe. Acum aș prezenta MXT-ul, de exemplu. Nici măcar nu l-am pus încă, dar sunt pe cale să încep lansările cu lungimea de 2,40, astfel încât să pot face aruncări și mai lungi, atât cu lansete de 210, dar și cu cele mai scurte. Această mulinetă, am vorbit despre asta de multe ori, este acum echipată cu un fir mai puternic, dar are toate calitățile și toate caracteristicile pentru a funcționa bine și în armonie cu aceste lansete Wizard. Are o frână fină, antiderapantă, care este deosebit de importantă pentru a fi folosită la partidele de avați, iar sistemul antirevers este extrem de precis, se oprește cu precizie exactă și aș putea să-l laud pentru multe lucruri. Continui cu cel mai mic, nu cu cel mai puternic. Pentru Micro Jig aș recomanda o mulinetă mai mică, cum ar fi acest Edge de la Wizard. De asemenea, are o frână foarte fină și se potrivește armonios cu acest Micro Jig ușor, dar totuși performant. Are o greutate de lansare de 2-12 grame. Le cunoaștem și pe acestea. A existat o dezvoltare lungă și în cazul lansetelor Micro Jig. Wizard a scos această lansetă veche, nouă, cu un aspect foarte frumos, dar în același timp și practic, pentru că de fapt se dovedește a fi de succes de o vreme încoace. Pentru momelile artificiale mai mici, putem folosi de la ultralight în sus orice și sunt multe momente în care, într-adevăr, avații se apropie de noi, adică de momeala artificială destul de precaut. Nu este întotdeauna un pește agresiv cu trăsături tari, de foarte multe ori cu un fir de 10 sau chiar mai subțire și cu un echipament la fel de fin, putem să îi păcălim. Următoarea lansetă cu care pescuiesc aici este pentru lansări lungi și îmi place să vorbesc despre ea pentru că este după modelul Bokor Spin. Este masivă, dură pentru avații mari, dar poți prinde orice alt pește cu ea. Este o unealtă recomandată pentru momele artificiale mai grele și pentru aruncări mai lungi și pești mai mari. Puteți pune chiar și o mulinetă de 3-4 mii pe ea și să le folosiți armonios. Chiar și firul mai puternic, de la 10 în sus, poate fi folosit bine și cu siguranță. O putem folosi mult timp pentru că este o lansetă cu o durabilitate ridicată. Nu am ieșit degeaba aici pe această piatră. De fapt, aș vrea să vă spun că dacă există astfel de pietre sau diguri de deviere pe râurile mai mari, accesibile de pe mal, atunci cu siguranță merită să pescuiți în aceste locații, chiar și cu un wobbler mai mic și ușor, pentru că de obicei în aceste locuri nu trebuie să lansați prea departe. Avații sigur se află în zonă, mai ales în timpul zilei.
Dacă ați avut mai multe trăsături consecutive, nu vă opriți pentru că vor veni și celelalte capturi, cu siguranță. Apa este întotdeauna agitată în aceste locuri, iar în această apă agitată sigur sunt și pești mici. Se zbat acolo, stau mult timp în aceste locuri pentru că apa este mai bogată în oxigen, iar în astfel de locuri este plin de pești mici. Chiar dacă cu precauție, vă recomand să încercați și astfel de locații. Poate chiar să intrați în râu dacă pietrele se văd bine. Și acest lucru merită exploatat, deoarece în cele mai multe ocazii sigur vom găsi prădătorii. Uneori sunt speriați de barcă, dar mergând cu atenție și încet îi poți păcăli. Am văzut o mică situație în apă. Am încercat să mă apropii, dar voi încerca cu barca, pentru că de pe mal nu am putut să păcălesc peștele. Am vorbit despre lansete, că avem mai multe tipuri, precum și despre grosimea firului și mărimea mulinetei. Omelile artificiale mai grele se potrivesc cu o lansetă un pic mai dură, mai grea și cu un fir mai gros pentru lansări lungi. Dar din punct de vedere al strategiei, am spus că e practic să avem diferite echipamente la noi, dacă ne putem apropia de mal cu nălucile mai ușoare sau dacă vedem avații prădători pe undeva și ne putem apropia de ei, să lansăm și să ne încercăm norocul. În astfel de cazuri, lansetele ultralight cu o greutate de aruncare de câteva grame sunt cele mai bune, iar în ceea ce privește strategia, încercăm să ne apropiem cât mai mult de ei cu aruncări scurte de genul acesta și încercăm să-i prindem. Totuși, este extrem de important, dacă vrem să lansăm departe, de preferat ar fi să nu aterizeze momeala cu mult zgomot, să încercăm să ajungă cât mai lin în apă aceste năluci artificiale, cum ar fi trilurile. Pe lângă tril există și momele artificiale metalice mai grele. Wizard are câteva modele bune, chiar foarte bune. Orice lansare zgomotoasă ar speria avații. Se spune adesea și este important și în strategie că după câteva lansări grupul de avați dispare. Aterizările zgomotoase cu stropi mari nu ne plac. Deci chiar înainte să atingă apa și se află încă în aer, închidem mulineta, tragem un pic înapoi și așezăm încet momeala pe apă. Când pescuim cu momele artificiale ușoare, woblere, cum ar fi acest minnow, sau cea cu care pescuiesc eu de obicei, un executor, deci năluci mici și ușoare, care au o rezonanță sau, mai exact, această bătaie fină și serioasă, le punem ușor și fin pe apă. Akkor a közelebbi helyekről sem csobban, de azért legyünk óvatosak, ugyanígy járjunk el. Deci sunt două tipuri de spinning, unul mai dur și mai îndepărtat, iar celălalt tip când sunteți aproape de mal și doar lansați scurt, cum am spus, la mai puțin de 10 metri. În astfel de situații, nu trebuie să fim foarte atenți dacă avem o momeală artificială ușoară la lansare, deoarece de multe ori avatul va sări exact în momentul aterizării în apă. Deja a început să se întunece. Acum vreau să continui așa, cu momele artificiale ușoare și sper că schimbarea luminii să le dea un apetit ceva mai intens. Tind să prindă viață în această perioadă a zilei. Trebuie doar să fim foarte atenți, pentru că este important din punct de vedere strategic să vedem unde stau avații, unde se hrănesc. Iar acum voi continua. Se ascunde în agățătoarele de lângă mal, iar firul fin de 8 și tot echipamentul ultralight va oferi câteva capturi, totuși. Chiar dacă nu este un exemplar uriaș, dar cu acest echipament este o plăcere să pescuim.
Echipamentul e fin. Wobblerul e mic și nu e prima dată când acest mic executor este prins de avați. Acum voi ieși cu barca. Între timp ne-am apropiat periculos de mult de mal și de asemenea de vegetație. Iar pentru siguranța peștelui, ca nu cumva să se rupă firul sau să se încurce peștele cu firul în crengi și să nu-l pot elibera mai bine, mă îndepărtez un pic și îl trag direct în barcă, chiar dacă nu e atât de palpitant. Chiar dacă am un mincioc mare lângă mine, dar cu cârligele sunt absolut sigure în gura peștelui, am curaj să-l prind cu mâna. Și într-adevăr, am ajuns destul de aproape de mal, dar vom pleca imediat. Din fericire, cârligele sunt bine agățate, așa că voi folosi un degorjor, cred. Întotdeauna le liberez, dar se grăbește atât de tare încât acum nu am ce face cu el. Îl las să fugă. Salut! În prag de seară, din nou am prins ceva. Ei bine, nu a fost o trăsătură clasică de avat, dar sunt foarte multe exemplare în zona asta pe râu și să vă uitați că atunci când se hrănesc intensiv, chiar și cei mai mici înghit tot wobblerul. Fantastic cum a înghițit năluca. E poate cel mai mic exemplar al zilei. Dar acest wobbler de mărime medie a fost înghițit în totalitate, nici nu se mai vede. Merită să-l eliberez dacă a fost atât de curajos. Aproape că l-am scăpat din mână. Bineînțeles că îl eliberez și acum îl pun în apă. La revedere! A și dispărut. A fost un sentiment plăcut să eliberez ultimul avat pentru că am terminat pentru astăzi. A fost foarte frumos astăzi aici. Vă aștept și data viitoare. La revedere!